Cum vedeți, deja am început pe server, o să vi lăsăm în descriere. Așa. Nu mai încerc să intrăm pe Minecraft. Așa, cum vedeți, deja am început. Eu cu prietenul meu, Robert. Salut! Astea sunt itemele noastre. Și acum trebuie să ne facem o casă. Hai mă la minat. Că du-te la minat, eu mă rău futaile. O să fac eu casa, ok? Ok. Așa. Mă duc în mine asta. Ok. Că... Așa. Deci, dacă aveți întrebări să ne puneți sau vreți să mai faceți ceva, dați comment, like. Subscribe. Mai multe. Dacă vreți să vorbiți cu mine, vă lăsăm și numele nostru de Skype. Am găsit la... La vă cine nu găsește. Ok, acum o să vă arătăm în acest tutorial cum se începe o zi obișnuită pe un server de Minecraft. Serverul o să vă lăsăm în descriere. Dacă vreți să mă căutați în DSP, sunt cam mereu pe server. Ok, așa. Băi, băi, Robert, Da. fă pai, /pai, Ce-ți fac? fă /PAY, Flash. P-A-Y. nu FFY001, U-T-F-Y-001. 5000. Ce? Scrie 5000 de dolari, 5000. 5.000. Așa, acum dai enter. Da, ok. Ia-te. Nu mai la nimic. Asta e că scriu fără slash. Bă, nu tot unit. Pai, deci scrie /pai, spațiu liber, nu fi 001 și după aia 5000, ok? Slash. P-A-Y. Clasul liber. Clasul liber. Ai Ce mai? scris /pai, spațiu liber, nu fi 001, după aia scrii 5000. Cu 500. Nu. Mi-a dat pe error. Da, hai lasă baltă. Da. Și am găsit ciuperci în mină. Le iau. Așa, am făcut un stack de lemn. O să încep să fac casa. De-abia am găsit și o 5 iron. Iron, eu o găseam imediat. Rad fără ăsta iron. Nu era chiar așa de rar, dar ok era să bag. Bă, deci am minat la nivelul 16 și de-abia am găsit 5 iron. Trebuie să găsesc și diamond, dar trebuie să mă duc la 12. Sau mai jos. Sau mai sus. Casa, vrea să ne construim casa, după aia căutăm mai dai. Am găsit lapis de azuri. Ok, casa va fi cam mică. Ce zici, ne facem casa mare sau casa mică? Una mai mare. Băi, nu vrei vila ca aia lângă noi. Mamă, cât aur, deci... Bă, setez aici home, da? Fă set Da. home, bă, pune set home și numele. Nu set home, fă set home și Poți să nume. setez două homuri? Nu pot, un home. Set home. Și t-p-a-n u. Apoi și o 3 iron și pe urmă dau home, știi? Așa, deci acum eu să fac casa. Ai văzut la frutal? Nu, trebuie să-mi dai pus că modifi. Știu, legi. Bă, ne ajunge atât casa noastră, ce zici? Y, cum te cheamă? Nu fi 001. Băi, un creeper, băi, un creeper, vrea să viezi pe tine, băi, un creeper. Doi creeper, unul în spatele tău. De unde se spawnează atâția? Ce știu eu? Cred că e ceva spawner, nu știu.
Gata, s-a făcut 3 iron. Mă duc să iau gold de acolo. Așa, deci... Facem de cască de gold. Mi se pare că 5 ne fac acolo. Și... Să pun restul de asta la mine. Da, o să facem mai multe episoade. Asta va fi episodul 1. Asta este primul nostru tutorial. Și o să facem mai multe episodul 1. Nu știu câte episoade o să facem. O să mă pun de acord cu prietenul meu. Și... Mama, să vede numele de la nivelul ăsta aici foarte bine, țin văd. Și nu uitați, comment, like. O să dau după la tine să vezi acolo. Dar nu acum. Cine dă mine? Nu muri. Nu muri. Cunoști pe unul, hai, lasă că spune Am murit. Am murit, frumos. Îmi dau home, bine că am lăsat home acolo. Uite mișoarele mele. Vino cu asta, omor. Un puțișar. Așa. Băi, stai un pic. Am protecția perfect. Așa, ok, am revenit cu prietenii mei doi. Am rămas cu prietenul meu, George. Și acum ne facem casa. Așa, ce ai găsit, mă, la laminat? Ce? Ce ai găsit de laminat? Uite de în cufăr. Am găsit și 4 gol, nu era citit. Da, ok, George, intri pe server, mă? Mamă, atâtea pății mi-a făcut. Papucei. Băi, ce faci, mă? Îți faci armură? Băi, noi avem mai uite, nu știu, să faci armură? Da. Deci, de acum tu te laminat și fă iteme, pentru că acum... Deci, noi nu avem iteme și tu îți faci armură, serios. Ia să intru pe server. LOL. De ce nu se vede nimic ce ai scris aici? Pentru că e invizibil, ia. Mai trimit o dată în server. Stai că nici nu știu care. A, stai că eu nu te-am la prieteni și nu pot să văd. Nu te are, Hai, cum te băgam la prieteni, mă, că nu mai pot. Ba, nu m-am dat serverul găsit. Am dat alt server. Dă-i lui Silviu și mi-l dă el mie. A, uite un gata, mi-apare. Îl dai pe Minecraft ăla? A, bă, România jucați, mă? Nu mai jucam pe alt server. Cu care un PVM Minecraft? Pe asta care ți l-a dat... Pe care, pe ce Minecraft România? Nu, mă, pe altul, pe care... Ăsta serverul care ți l-a dat Robert. Băi, așa zici tu cu ferlele. Păi mi-a dat MC România ăsta. Băi, nu e ce România, serverul... Băi, Robert. Nu mă, că i-am dat de două, că am scris pe unul altul. Da, Am vezi că e scris ce că... ăla. Nu mă, prima oară am scris MC Ăsta mă care România. îți dă bloc de diamond la început? Nu. Nu, nu ne-a dat. Ia stai, mă, cum te cheamă, mă, Silviu, sau dacă merită să-ți dau TP? Nu fi 0-0. Nu fi bun. Da. Tu să mi-a dat unul, mă, pe ce Minecraft, nu știu care. Păi da, mă, ți-am dat altul din greșeală, dar vezi că mai ți-a dat încă unul, care suntem noi pe... Hai, da, pe MC România, pe la ultimul. Da! Băi, băieți, gata, nu mai vorbiți prea tare, că aici trebuie să fac să iau așa. Bă, că punct România liniut, bă, că liniuță românia.com. Așa, gata. Păi, cu PVM ăla, nu? Cum te cheamă? Da, uite, bă, Bravo. Stai, mă, puțin. Băi, deci sunteți amândoi praf. Nu știți să intrați nici măcar pe un server. Ăsta nu știi. Să-mi dea un server, nu vezi? am făcut o ușă, o blochez. Așa. Deci, nu cu capa. Dă și mie acum modificare. Deci, Cred că ăsta e. vezi că Da, poți de să luat.
Stai că trebuie să intru cu alt nume când e luat ăsta. Stai să-mi caut skin. Ce skin îți cauți asta? Altul, că văd că ăsta e luat. Acum stai să-ți cauți skin, serios. Da, mi-l găsesc imediat. Așa, deci o să vă arătăm episodul 2. În episodul 2 va fi și George. Pentru că acum trebuie să-ți facă skin-ul. Are probleme tehnice. Foarte tehnice. Păi mie nu-mi plac copiii care fără skin-uri. Ce vrei să le faci? Așa sunt copii. Așa. Mi-am Deci, imaginat. deci să nu atingă nimeni casa. Casa a spus că o fac eu. Puneți tot lemn acolo. Păi nu avem nici de lemn. Hai, Gata, deci acum nimeni să nu atingă casa. Dacă vreți voi examinat sau nu știu ce vreți să faceți voi. Așa, deci o să pun video-ul pe YouTube, comment, like. Cine, dacă mai vreți să vă fac ceva, îmi spuneți. O să fie mai multe episoade, o să vă spun eu în comentarii dacă mă întrebați. Și aici se termină episodul 1. Salut! Te-ai prins? Da. Oprește-mă.